Ești înaintea lui Dumnezeu și a martorilor prezenți, dacă din dragoste și nesilit de nimeni iei în căsătorie pe frumoasa sa soră Ionela. Da. Din toate? Da. Ați auzit? Frate Marian, te întreb să mărturisești, vei fi al ei și numai al ei toată viața ta? Da. Ați auzit, da? O vei iubi, o vei ierta, o vei ajuta, la bine și la rău vei fi lângă ea toată viața ta? Da. Domnul să te ajute. Și cam câți ani ai vrea să slujești pe Domnul alături de scumpa ta soție? Toată viața. Domnul să te ajute. Dumnezeu să-l ajute. Amin. Eu cred că în inima lui e numai sinceritate și adevăr. Domnul să-l țină așa. Amin. Sora Ionela, chiar dacă aveți mai multe emoții și le puteți stăpâni și vă aprecia, oricum va trebui să răspundeți și dumneavoastră, chiar dacă ați mai răspuns și la ofițerul stării civile. Din dragoste și nesilită de nimeni, merge căsătorie după fratele Marian? Da. Atunci ce rezervată? Da. Așa sunt, frate Marian, așa sunt surorile fine, să știți. Pentru că ele sunt făcute de material fin. În al doilea rând. Sora Ionela, vei fi supusă ascultătoare în Domnul de fratele Marian? Da, să mă ajute Dumnezeu. Atât? A recunoscut pe Domnul frumos. Cu ajutorul Domnului. Bun. Amin. Fără el face nimic? Amin. Sora Ionela, vei fi alături de fratele la bine și la rău și îl vei sprijini cu tot ce vei putea ca să fie un copil al Domnului. Da. Domnul să te ajute. Și cam câți ani ai vrea să fii credincioasă lui Dumnezeu alături de soțul tău? Până în veșnicie. Până în veșnicie. Frați și surori, eu cred că fața Domnului s-a scris o carte de aducere aminte. Pe lângă acest certificat s-a scris o carte și în Maleahi spune: Domnul a fost martor între tine și nevasta tinereții tale. Eu uit trecutul lor, nu mă interesează și nu mă ocup de asta, dar eu știu că Domnul este prezent aici și mă rog Domnului ca daul care l-au spus amândoi să le slujească de mântuire. Amin.